Da, Ionit. Am un necaz mare, domn părinte. Ce-i necazul? Mi-au murit câinele. No, păi iată Dumnezeu. Da, domn părinte, m-am gândit cu Maria, am zis, o zi și aduce până la domn părinte. Am gândit să-l îngropăm, să-i facem o slujbă așa creștinească. Pe câine? Pe câine, domn părinte. Cum să îngropăm câinile, mă, iau, mă? Dacă tu te auzi ce vorbești, mă? Dacă nu se poate așa, mă, oamenii să îngropă, nu și câini cu... Știm, domn părinte, suntem conștienți de asta, dar știți, n-avem copii. A fost ca și copilul nostru, domn părinte. Îmi pare rău să aud asta, mă, Ian. Păi, asta e, nu se poate. Ia un hârleț, du-l în pădure, îngropă, îl pune o piatră la căpătâi și apoi ajut el Dumnezeu, moarge-l în raiul câinilor. Ce să pot să-i zic, da? Da, domn părinte, dar nu e așa, că e ca și copilul nostru a fost. E ca și cum... Păi, omule, eu înțeles, mă, dar n-am eu vreme de așa ceva, mă, eu mă ocup cu treburi serioase, mă, eu în parohie, eu trebuie să mă duc la slujbă, am urmântări serioase, nu cu câinile, mă ocup eu să îngrop câinile, nu, îmi pare rău să zic, dar nu se poate și cu asta, câinii, da, mă, ce? Iartă-mă Dumnezeu, dar cine a mai văzut de alea să îngrop câinile cu popă? Dar, Doamne, nu. Bine, domn părinte. Îmi pare rău, nu, așa asta, dacă nu e... Mă, când mă gândesc cu cât greu a strâns eu 3000 de euro cu Maria să îngropăm Pazorel. Pazorel? Bă, stai așa, mă, dar... De Azorel era vorba? Da, domn părinte, Azorel. Dar de ce nu zici așa, mă, că de Azorel e vorba, mă? Dar cum să nu îngropăm pe Azorel, mă? Că doar Azorel a fost câini ortodox, mă.